Deci azi o să jucăm 2v2 pe... Nu mai urc abonații, frate, și 77% voi 77% nu sunt abonați și vă dați seama că vreau și eu abonați. Dacă ăștia nu vor, pur și simplu mă duc aici, dar și dau 1, 2, de ce? Nu știu. 2v2. Dacă vreți să jucați cu mine, dați-mi invite. Deci ești... Fuck. Lol. Să răspund. Hai. Eu cu M1. Cruta, cine e mă Cruta? Go, go. Mamă, go, go. Hai, mă invită încă unul. Eu cu Musten la Hero. Ok. Și eu cu Adițu, bossule, ia fii atent. Da, inviți vor. What the heck? Hai, te rog. Pe gold? Nu. Stai că mă invită și ăsta. Hai. Nu. Ce sună? Frate, mă invită peste 10.000 de oameni. Au mă invită și M1. Știu că nu e adevăratul, dar... Fucking shit. Ce bug. Sun. Bagă-mă Sandstone. Alias. Așa. Dă-mă sau cum? Hai, 1 versus 1 cu acesta care chiar are globale light. Acum nu glumesc. Chiar are. M-am uitat pe el și să vedeți și voi ce are pe cont. Adică, dacă te uiți la episodul ăsta, te salut, frate. Notride. Cine mă Notride? Uitați-vă și voi. Acum chiar nu glumesc. Are Phoenix. Phoenix, m-a zis. Nu ați auzit nimic. Ok, el o să joace mai bine decât mine. Dai Discord-ul după match. Ok. Dacă nu știți, o să-mi fac un cont de Discord și dacă vreți să intrați pe la ai Gabriel. Wow, lele! Am tras prost. La cap, insane. Omul meu are Phoenix. Phoenix. Wow, mă! Lei. Dacă îmi dau ceva sensitivitate mai mică. Așa. Știu că nu o să arate foarte bine, dar vreau să meargă mie foarte bine. Sigur nu-l bat. Trebuie să-l aud. Bă, da, a plantat. Place mult de tot cuțitul ăsta. Dar problema este unde stă.
Nu cred că stă frumos. O? De unde trage? Oh, stai că am ieșit din frame. Ok. Nu! Bine. Dacă nu luam dezamorsor, acum eram rip. Mulțumesc. Oricum, dacă vreți videoclipul ăsta cum se numește? Northside. Northside. Hai că-i spun. Nici nu știu cum să-i spun. BLS. Belans. Așa îi spune Belans. O să-i spun Belans. Belans, dacă vezi. Să știi că mi-am făcut cont de Discord și după meciul ăsta te aștept pe Discord. Stai tu plantează bomba, mă. Un flash. Și papăl. L-aud. Oh my god! Insane omul cu Macu. Ok, sigur mă bate. Adică vă mai arăt o dată profilul lui dacă nu mă credeți. Exact. Are Phoenix. Nu orice Phoenix și n-am nici bandă, armă bună. Shotgun. Îmi plac toate skin-urile astea. Pe aici vine. Îl aud. Bomb has been planted. Mamă, ce care ăsta. Balans. Efectiv e de la legendar. Și am vrut și eu să merg pe silențioasă, dar nici mi-am luat. Și ceva. Nu-mi place să plantez bomba deloc. Mai bine stau aici că am peru. Ce aștept? Moment. L-aud. Iau pași, frate. Oh my god, al meu e insane. Ori are el hack, ori chiar joacă perfect. Ori are el hack, ori joacă perfect, frate. Eu nu știu de doamne, mă încurșă. Cum naiba mă știe, spuneți voi. Nu vine pe aici. O vine? Nu vine. Nu vine pe aici. El cred că s-a mai antrenat. Eu abia intrat în joc, să înțelegeți. Și oricum are Phoenix. Vine pe aici. Oh my god, omul chiar știe pe unde vine. Ok, băieți, să înțelegeți. Uitați voi contul lui. Contul meu abia are Silver 2. Silver 1, nici Silver 2 n-are. Și joc cu cineva de rang mare. Văru, aha. Iar dacă mă bate, v-am spus, să înțelegeți. Da flash. Da unde mă știe? What the heck? Asta da unde mă știe? Asta ori e hacker, ori chiar v-am spus. Ori e hacker. Bomb has been planted. De unde mă știe? Și de unde are arma mea? Ha? Ăsta e hacker. Da. Frate, imposibil, dacă n-are hack. E de la, știi cum? Nici trage în 2 secunde, nu mai pus. Hai că-l bat eu pe vărul.
L-aud. Terrorists win. Trage de să-și rupe câtul, frate. Arata doar o dată, frate. Înțelegeți. Cred că înțelegeți. N-am Silver 2 și el are... Bine, avem level mai... Eu am level mai mare decât el, dar are... Phoenix. Bossule, fii atent că ăsta chiar are hack sau nu are. Ne-am luat Digale. Digale. Digale, aici mi-am schimbat cu totul. Hai că-mi pun și eu aici un toxic. Și... Ăsta vine pe aici. Oh my! Ăsta ori are hack. Ăsta are hack. Aici nu s-a văzut, dar atunci chiar avea hack. Gândiți-vă că eu am mers pe shift, n-avea cum să mă știe. E după jocul alt abonat. Ok? Am 6 viață. Ai fetul gata, am 6 viață. Am 6 viață. Ok, nu a fost ăsta episodul, dar v-am spus, eu am Silver 1, Rai, Phoenix și eu am abia Silver 1, înțelegeți? Și cam da, hai să mai vedem niște abonați, dacă mai joacă. Așa, eu o să trească să dau, uitați, eu strâng pentru un videoclip, nu vreau să bag gol, vreau să vă arăt cum naiba ați putea să luați prima voastră legendară. Vă țineți bănuți și aia este, ok? Și eu, vedeți că nu mai am aici. Ce ai zis? Ok. Ok. 3. Așa. Ok, da, gata. Acum o să dau, nu știu pe cine îl găsesc. Hai pe ăsta. Pentru că mulți mi-au dat, adică uitați-vă și voi. Mulți oameni. Păi și cu Discord-ul? Oh my god. Cum rămâne? După ce fac video. Ok? Pentru că eu gândiți-vă că trebuie să fac așa. Și am revenit. Filmează? Da, cred că filmează. Am revenit și dăm cu alt abonat pentru că m-am dus să-mi instalez Discord-ul. Dacă vezi episodul ăsta, frate, nu te-am mai găsit? Adițu, uite, la Lecu Adițu. Hai. 1. Pe al PS să fac lol. Fac lol. Ok, că alias fac lol. Stai puțin. Ok. Hai să așteptăm pe Adițu. Se răzgândește, stai un pic. Îmi trimiți mesaj pe joc când eu. Mamă, și M1 vrea. El e pe alias. Pe să
Scriu și Sandstone. Hai, ce pică, frate. Hai, ce pică. Hai, ce pică. Ce-o picat. Ha, pe scris alias. Hai, rus. Lasă, băieți, vedeți și voi altă hartă. Că numai Sandstone și doar Sandstone am văzut, bă. Pe canalul meu numai Sandstone, frate. Aia e partea mea preferată. Sandstone cum se spune, cu zone nouă. Așa. S-a băgat el la terra. Mamă. Hai să vedem acum cum joacă, frate. Că n-am dat cu 1v1, că stați un pic să vedeți. Tițu are bronz 2. Eu am silver 1. Ui, am dat. Wow! Hai că-i dau AVP. Să-i că campez, poate. Tac. Oh. Da, caută. Oh my god. Oh my god. E chiar... nu știu. Hai pistol default. Mie chiar îmi place pistol default. Pistol de stand-off, îi spun eu. Pistol de trebuia să se respawneze aici. Duc prin spatele lui. Dau cuțit. Nu e pe aici. Tu ai-am dat cap? Nu i-am dat cap. Da doar o bucată. Mă, cine e ăla? Ok, să vedeți că unii mi-au spus că sunt prea noob la jocul ăsta. Ori pentru că efectiv eu joc foarte des pentru că știu unii abonați că joc cu ei. Ori pentru că nu știu. Unii efectiv spun că sunt noob și nici măcar nu joacă 1v1 cu mine. Mi-a dat singur flash. Ce prost sunt. Efectiv. Wow! 88? L-am văzut. L-am cam halit un pic. Hai mă, nu se arată. Doamne, zici că în geaba, efectiv. Chiar îmi place cuțitul, hai. L-a venea prin spate? Cumva. Le-aud. L-auzeam. Trebuie să planteze bomba. Bomb has been planted. Da, sigur. Avea pe 90, dă încoace. Cam asta. Diffusing. Adițule. Dacă te uiți la acest episod, Bomb să has știi been că defused. am mai jucat cu unul și m-a bătut. M-a făcut praf. Tu știi cum a făcut? M-a lăsat să leșin pe jos. Iau un M4. Iau toate bombele. Mi se duce vocea, frate. O ziceți că vorbesc ca un copil pentru că mi se duce vocea. Și de-aia... Câtă! Sper că ajunge la el. Da, acolo. Cât i-am dat?
Să încarc și să mă duc după el. Numai ea plantează, frate. Adică a plantat odată, na. My God! M-a auzit oricum, dar stătea aici. Așa voiam. Aha. Ha. Avete? Și bombe am uitat să mă bomba. Ca să mă bomba cu flash, frate. Să mă flash, frate. Să nu mai spun, frate. Nu mai sta aici. Asta vine pe undeva, n-are cum. E prin spate. Cred că am deagle cu... l-am mai văzut. What? 51 n-are cum. Uitați, să te uiți pe episod, frate. Ai hack, ai viață infinită, se activa hack-urile. I-am dat în picior. 50. Ori ăștia au modificat AVP-ul, ori efectiv are el hack la picioare. Îi dai la picioare să nu-și... Cum naiba am aruncat-o, că nici n-am văzut-o. Ăsta așteaptă aici. Bă, parcă mă știe. Este mine. What the heck? Oh my God. Vreau... Lasă, M4. Sau hai AK. AK. Chiar are AK-ul frumos. Oh my God, și ăsta ar fi ultimul abonat. Că încep să joc cu câte 2 abonați. Dacă mi arunc episodul, să înțelegeți de ce. Pentru că vreau să nu fie chiar așa de scurt. Moto, am aruncat un așa și așa dacă... Oh my God! Ziceam să-i dau cap. Vreau să trag așa. Să apăs cu... Cum spune? Cu... Ok, boys. Iau cu AVP-ul. Sper că le iau cu AVP-ul. Dacă pierd, sunt prea nab. Să înțelegeți. Mă bate unul de bronz 2. Sunt prea nab. Așa am aruncat și bine asta. A văzut? Și-a aruncat singur. Ce n-ai așa aruncat? Ce-a făcut? Mamă, deci s-a desumflat un pic aici. A, da, la caut tău. Nu vreau ăla. AVP-ul meu Dragon Glass. Dragon Glass. Less. Eseu. Bam, bum. I-am dat 0! Cum? N-are cum! Uitați-vă pe episod. Dați înapoi că i-am dat mai mult decât 0. Am tras în el ca disperatul. Bă, ăsta are hack. Ăsta are hack, frate. Ăsta are hack. N-are cum. Da și una așa și una pe sus. Așa face și el.
What the heck? Mori! Avea tot acá. Numai pe aici mergem. Ok, numai pe aici mergem. Mi s-a încălzit deja telefonul. Transpir. Deci transpir efectiv cu degetele pe telefon. Nu știu. La un cap v-am spus ce vă dau. 3 în 4 samuraiuri. Nu spuneți că nu. Pe acolo. A dat grenadă. Deci acum pe sus. Bă, dar am tras în el. Cât e episodul? Eu așa trebuie să fac mereu. Deci nu pot să văd cât e episodul, frate. Că m-am mutat pe ceva ce nu o să mă mai deranjeze pe mine, dar o să vă deranjeze pe voi la final. Adică pe mine mă deranjează, că o să-mi vedeți screen-ul. Aia este. Aia este, frate. Vedeți screen-ul, aia este. Că n-am nici poză decentă. Hai că am poză decentă. Asta vine pe acolo. A, bă, i-am dat un hit. Iar mi-a dat... Oh my god! Voi vă dați seama că... Oh. Ia uitați aici. Și apropo, în luna asta a început să nu mai creșteți, abonaților. Creșteți odată, vreau un K de abonați. Nu vreți să le 3 M4 samurai? Bă, da, tras. Am dat cap! Oh my god! Și ăsta a fost episodul. Dacă vreți să jucați voi încă și să cu mine, dați un like, dați o abonare, dați-mi add friends și ne vedem data viitoare. Pa, pa!